Containerele stau aliniate în portul Constanța Sud Agigea. În acte scrie că transportă cherestea, dar Garda de Mediu, Garda de Coastă și Procuratura au suspiciuni mari legate de lemnul românesc pregătit să urce pe primul vapor spre China. O, ce cherestea! Asta ce sunt? Asta e furnir, nu? În fiecare din cele 7 containere au fost găsiți bușteni imenși. Acesta este un caz fericit în care autoritățile găsesc un astfel de transport. Nu se știe câte astfel de containere pleacă din România lunar. Există neconcordanță în declararea produselor din container, respectiv cherestea, și după cum bine ați văzut, e cu totul și cu totul alt produs. Desfaceți, vă rog, toate containerele, tot, absolut tot desfaceți. Vreau să verific dacă aici este cherestea. Aici, dacă fac un calcul așa, grosomodo, e vorba de vreo 10 hectare de... Pe 1 ianuarie anul acesta a intrat în vigoare o lege care interzice timp de 10 ani exportul de bușteni de lemn neprelucrat. Cumva, exportatorii au găsit o cale să fenteze legea. Acest material lemnos este un produs sub denumirea de cherestea, este un lemn prelucrat care... La momentul ăsta este cherestea și cam atât avem de declarat. Potrivit legislației în vigoare, nerespectarea interdicției de export a masei lemnoase se pedepsește cu închisoare de la 1 an la 3 ani sau cu amendă de până la 100.000 de lei.